Trupele ruse au atacat 11 regiuni din Ucraina în cursul ultimelor 24 de ore. Și regiunea Kiev a fost ținta unui atac masiv cu drone, dar nu au fost raportate victime, răniți sau distrugeri. Trupele Kremlinului au folosit cel puțin 14 drone în atacuri lansate în regiunile de nord și de vest ale Ucrainei. 11 dintre acestea au fost doborâte de forțele de apărare antiaeriene. Între timp, opoziția din Belarus a revendicat distrugerea unui avion rusesc în valoare de 330 de milioane de euro pe un aerodrom de lângă Minsk. Totuși, potrivit agenției France Press, informația este imposibil de verificat din surse independente, iar armata rusă nu a venit cu o reacție. Potrivit autorităților de la Kiev, armata ucraineană a respins peste 80 de atacuri ale trupelor rusești în direcțiile Kupiansk, Liman, Bahmut, Avdiivka și Shakhtarsk. Visul meu este să avem un sistem de rachete HIMARS. Un proiectil pentru un astfel de sistem aduce mai mult folos decât 40 din acestea pe care le avem. Așa e la război. Unii se retrag, alții avansează. Pozițiile se schimbă în fiecare zi, dar nu-mi fac griji. Cred în victoria noastră. Bombardamentele inamicului au vizat în special infrastructura civilă din regiunile Herson și Donetsk. Clădirile civile au fost distruse și infrastructura critică avariată. Între timp au fost publicate imagini filmate cu o dronă care arată cum opresc militarii ucraineni tancurile rusești și alte echipamente în apropiere de Vuhledar. За наших дітей ми б'ємося. Luptăm pentru copiii noștri, pentru toți ucrainenii, pentru națiunea noastră. Ceea ce face Rusia este genocid. Ucrainenii nu au altă opțiune decât să învingă. Încearcă să ne înconjoare, dar asta nu înseamnă că reușesc. Atât militarii cât și civilii fac totul pentru a supraviețui în Vuhledarul bombardat constant. Este a noua zi de când a murit sora mea. Ne simțim rău de tot, nu știm nimic, nu avem apă, nu avem nimic. Iată, iau apă de aici ca să spăl vasele și să mă spăl pe mâini. Situația umanitară este extrem de gravă și în orașul Bahmut, unde, dintr-o populație de 80.000, au mai rămas în jur de 5.000 de locuitori care au refuzat sau nu au reușit să se evacueze. Timp de 7 luni de lupte, Bahmutul s-a transformat într-un oraș fantomă. Imaginile realizate de Associated Press arată amploarea distrugerilor. Între timp, cu o zi înainte, președintele Ucrainei Volodymyr Zelensky l-a primit la Kiev pe ministrul de externe al Arabiei Saudite, Faisal bin Farhan al Saud, care a promis Ucrainei o asistență umanitară în valoare de 400 de milioane de dolari. Este prima vizită a unui oficial saudit de rang înalt în Ucraina și Estonia a anunțat un ajutor militar în valoare de 400 de milioane de dolari. Liderul de la Kiev a declarat că presiunea Ucrainei și a întregii lumi asupra Rusiei va continua. Am semnat 3 decrete pentru a pune în aplicare deciziile Consiliului de Securitate. Împotriva rușilor care sunt implicați în răpirea copiilor ucraineni, împotriva reprezentanților sectorului sportiv rus care încearcă să pună sportul în slujba agresiunii, împotriva celor care mențin structurile mercenare în Rusia pentru a lupta împotriva Ucrainei și a tuturor oamenilor liberi. Presiunea din partea Ucrainei va continua. La fel va continua și presiunea lumii asupra statului terorist. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, ambele părți se pregătesc pentru o ofensivă majoră, iar lunile următoare sunt de mare importanță și vor influența cursul războiului.